Fără vorbe urâte. Lumea muncește. Marea cea neagră, care e argintie, s-a decolorat marea. Drapelul expediției. Din coace vecini. Bună ziua la vecini! Merge? Merge, cum să nu merge? Ah, că s-a mult timp. Asta e, cât profit. Da. Domnul Coco? Da. Cel fugit de la servicii. Da. Domnul Adi, care mi-a încărcat acumulatori. Și eu de la servici, că... Da, toată lumea a fugit. Bine, am plecat în concediu. Eu s-am angajat de la 1 iulie. La 1 iulie? Da. Ah, e bine atunci. La mine. Ai vechime, muncă. La... Și omul care a venit aici cu schimbitori. Omul cu schimbul de... Și care face schimbul, planton schimbul 1, 2 și 3. Sau... care mai era la 1 și... Nu, 1 și 3. Sunt ocupate. Sunt ocupate. Da, alege. Da. Și aici este cortul la colegi, cu toate minunile de aici. Ia să vedem și noi, foarte bine organizat, frumos, cortul destul de încăpător. Da. Acest transceiver plin de nisip, care se numește 1000, FT1000. Da. Așa o leacă cu drapelul. Da. Dar trebuie să-l punem și pe ăla cu Uniunea Europeană, că l-avem la noi. Era un tip de la... Văd că băieții au găsit o gaură acolo în 7 și... Da, da, păi dacă merge antena, ca la Dumnezeu să ne lucreze. Astăzi facem 3000 de grădini. Da, deja sunt 2100 și ceva. Dacă deschidem forțat puțin banda de 24 și de 28, s-ar putea să facem peste 3000. Deci indicat ar fi să intrăm în benzinele... Vedem ce... Da, da, anul trecut... Fâlfâie drapelul. Început la 12 acum la 9 deja... Acum am plecat de la vecini, pa, pa, străici și ne mai vedem. Pa!